Bună ziua! Astăzi pregătim biscuiți sărați. Avem nevoie de 7 grame de drojdie uscată sau 20 de grame de drojdie proaspătă, pe care o dizolvăm cu 2-3 linguri de apă călduță. Mai avem nevoie de 100 de grame de brânză de burduf și 100 de grame de telemea. Eu nu am brânză de burduf, voi pune 200 de grame de telemea. O dăm pe răsătoare. Dacă aveți brânză de burduf, puneți brânză de burduf pentru că este foarte gustoasă. Mai avem nevoie de 100 de grame de unt, la fel îl dăm pe răzătoare. 100 de grame de untură. Dacă nu avem untură, folosim tot unt. Înlocuim cu unt. Untura le ține mai fragede. În funcție de cât este de sărată brânza, mai punem și sare. Eu mai pun cam o linguriță de sare. Dacă este sărată tare, nu mai punem deloc. Mai avem nevoie de un ou și 100 de grame de smântână. Smântână grasă, 30% grăsime. Amestecăm și vom folosi aproximativ 450 de grame de făină. Vedem, plus minus 1-2 linguri. Vedem cum se leagă aluatul. Contează mult cât este de mare oul, cât este de umedă brânza, cât este de uscată făina. Sunt mai mulți factori. O punem treptat și vedem. Formăm un aluat ca să-l putem întinde, să tăiem sărățelele biscuiții. Aici am avut 450 de grame de făină. Am pregătit, vedem cât intră. Scoatem puțin aluatul pe masă să-l lucrăm mai ușor. Nu-l frământăm foarte mult, doar cât să-l adunăm să intre făina, să se formeze aluatul. Dacă din întâmplare am pus făină prea multă, mai punem o lingură de smântână. Ne orientăm pe loc. Aluatul trebuie să fie legat potrivit, nici tare, nici moale, să-l putem întinde cu sucitorul. Așa rămâne, deci când rămân degetele așa în aluat, urma degetelor este bine, așa îl lăsăm. Am pus aproape toată făina. Lăsăm să se odihnească jumătate de oră. Îl lăsăm așa pe masă, îl acoperim cu castronul. Punem toată făina ca să-l lăsăm acoperit așa pe masă cu castronul. Jumătate de oră. A trecut o jumătate de oră. Acum vom lucra aluatul. Vom face biscuiții. Împărțim în două. Am pus și cuptorul la preîncălzit, la 180 de grade, le vom coace 20-30 de minute, vedem. Sărățele, biscuiți, le zicem cum dorim. Am pregătit și un ou bătut, mac, susan și puțin cașcaval ras.
Am întins o foaie potrivit de subțire. 2-3 mm. Și acum dăm forma biscuiților. Cam așa am gândit-o eu, îi putem face cum dorim până la urmă. Îi așezăm în tavă. Cu hârtie de copt. Așa îi facem pe toți. Apoi îi dăm cu ou. Puțin cașcaval. Max susam ce vrem și îi dăm la copt. Așa îi facem pe toți. La copt. Primii s-au copt, îi băgăm și pe ceilalți și am terminat sărățelele. Foarte ușor de făcut. Îi lăsăm să se răcească, arată foarte bine, foarte gustoși. Poftă bună!